Poleirea cu foiță de aur este un nou modul ce completează programul de pictură online Învață să pictezi chipurile și veșmintele din icoane. Ce cuprinde acest modul și ce vei învăța în el? Înveți care sunt materialele pe care trebuie să le folosești, de unde să le cumperi, astfel încât să economisești, dar în același timp să folosești și materiale calitative. Scapi de frica de a polei o icoană cu aur și înveți care sunt etapele pe care trebuie să le urmezi. Înveți care sunt condițiile optime de poleire ținând cont de temperatură și umiditate. Nu o să mai ai probleme că nu se lipește foița sau că se rupe sau că pe sub aceasta apar mici impurități care se văd în relief. Înveți cum să-ți calculezi suprafața astfel încât să nu ai mari pierderi de foiță. Înveți care este momentul optim și ce trebuie să faci înainte de a pune foița. Beneficiezi de toată metoda de aplicare a foiței. Înveți cum se aplică asistele pe veșminte, cum se pregătește suprafața înainte, ce tip de pensule trebuie să folosești, ce tip de foiță trebuie să folosești și cum să îndepărtezi surplusul. Înveți de ce trebuie să ții cont atunci când vrei să faci efectul de aureolă disc.